Da, dă Ioși. Tare, hai zi. Hai Zvirța! Tare! Ce ți-am spus borâțule? Pure el la mine. Pure. Să știi că e și lui Ropi acum. Ia lopata cu stică. Omul. Go! Hai, tare! Tata! Tare! Hai, Zvirța! Tare! Tare! Ia de la roz, mă. Bă, Ovi! Tare! Tare! Da! Nu! Tare! Tare! Ce vorbești, mă? Stai așa. Din fața, nu? Nu! Tare! Da! Nu pot, că de acolo tristesc, acolo e tare, dă-i matale mai încolo. Nu, ai, dacă ai! Tare! Tare! Că nu te intră, o mirța în loc! O mirță, tare! Nu! Tare! Ia și de la roata asta, mă. Ia lopata și dă și de la roata asta. El încolo că nu mai mă opri roata să noi trebuie eu. O mirța în loc! Tare! O mirță, tare! Tare, o da! Ia de la roată, bine. Da, că-l bagă în apă, na. Acolo intră moment, bă! Nu-i mai! Fugi repede, fugi! Fugi, nu. Dă gură pe ăla! Nu mai iese de acolo! Nu mai iese de acolo, că e apa mare. Nu! Salare! Salare! Nu! Salare! Nu! Tare! Tare! Bă!